Și m-am așezat pe scaun. Perna mea este între spate și spătar. Vă arăt și din lateral. Cred că v-am mai spus și cu alte ocazii, dar asta este o variantă pe care o recomand și când stați la birou. O să vedeți că puteți menține spatele drept foarte ușor. Ce mă mai interesează este ca tălpile voastre să ajungă în sol. Chiar dacă voi nu le vedeți pe ale mele. Cred că ar fi bine să le vedeți. Acum că mă gândesc mai bine. Bun, acum chiar mă vedeți. Tălpile sunt în sol. Dacă nu ajung, folosiți suport. Puteți folosi suport, poate dacă vă e frig. Eu, de exemplu, sunt fără șosete. Dar îmi place, temperatura e plăcută în cameră. Bun, aici sunteți deja cu tălpile în sol, ați îndreptat spatele și în momentul ăsta o să mă întorc cu fața ca să mă puteți urmări. Bun, am îndreptat spatele și o să începem să mișcăm ușor umerii. Da? De aici o să ducem umerii aproape de urechi. O să coborâm în spate și în jos. Din nou o să ducem umerii aproape de urechi. Mergem în spate, coborâm. Sus, umerii aproape de urechi pe inspir. Spate, jos, expir. Încă o dată inspirăm sus și expirăm, coborâm în spate și în jos umerii. Mergem sus și inspirăm. Expirăm în spate și în jos. Și putem să introducem treptat expirul pe gură. Inspiră sus. Expiră, coboară. Spate și în jos. Inspirăm, urcăm umerii. Expirăm, coborâm și apropiem omoplație. Ultima dată mergem aproape de urechi umerii. Inspirăm și coborâm. Expirăm. Facem aceeași mișcare, dar inspiră, pe umerii aproape de urechi. Expiră, coboară în față. Sus, umerii aproape de urechi. Și coboară, rotunjește spatele. Deschide pieptul. Inspiră sus. Expiră, adu umerii în față și acum deschide pieptul. Inspirăm sus. Și expirăm, coborâm în față și în jos. Și încă o dată sus, inspirăm. Și expirăm în față și în jos. Putem să rotunjim spatele. Ne întoarcem cu spatele drept, poziție neutră, putem să ne sprijinim. Oricum perna o să ne ajute. O să rămânem cu palmele pe coapse, o să rămânem cu gâtul lung. Putem să închidem câteva momente ochii sau dacă rămânem cu ochii deschiși, privirea este neutră, fără să coborâm bărbia în piept, doar privirea e neutră spre sol. Și rămâneți un moment de tranziție ca să duceți atenția în zona umerilor, acolo unde am lucrat și să observați. Poate cum sunt așezați umerii, poate dacă unul este mai sus, unul este mai jos. Încercați să vezi zona lumbară cât mai mult să împingă în perna pe care o aveți la spate și curbura din zona lumbară să fie cât mai mică. Și rămâneți aici.
atenția în zona umerilor, cum spuneam, dar în același timp observați și restul corpului. Și în permanență o să facem o comparație, deși nu sunt fan comparații, dar comparația asta este utilă să putem să conștientizăm mai bine corpul. Observați întotdeauna zona în care am făcut un exercițiu și restul corpului, unde deocamdată nu s-a întâmplat nimic. Faceți un inspir pe nas și un expir printre buze. Și deschideți încet ochii. Și de aici, cu palmele care rămân tot pe coapse, mă scuzați, o să inspirăm și o să deschidem pieptul. Și o să expirăm și o să retragem pieptul și bărbia în piept. Și împing mai mult cu șira spinării în pernă. Inspir și deschid pieptul. O să deschid ușor și zona gâtului, fără să duc mult capul pe spate și expir, închid. Inspir și deschid pieptul. Și expir. Rotungesc și cobor bărbia în piept. Inspiră, deschideți pieptul. Și expiră, rotunjește, coboară bărbia în piept. Inspirăm și deschidem pieptul și zona gâtului și expirăm. Putem să folosim expirul pe gură. Șira spinării împingem pernă. Inspir și arcuiesc, șira spinării se desprinde de pernă. Expir și rotunjesc. Cobor bărbia în piept. Încă o dată, inspirăm, deschidem pieptul. Și expirăm, închidem. Inspiră, deschide pieptul pentru ultima dată. Și expiră, rotunjește. Și te întorci din nou cu spatele în poziție neutră. Îți dai voie să te sprijini, să folosești perna, să rămâi cu palmele pe coapse. Poți să închizi ochii sau să rămâi cu ochii deschiși, privirea neutră spre sol. Și să mergi cu atenția în zona pieptului, acolo unde am lucrat. Să observ poate mai profund bătăile inimii din acest spațiu. Și în același timp mergi cu atenția și în zona coloanei. Pentru că, în primul rând, exercițiul pe care l-am făcut a fost pentru mobilizarea coloanei. Și vezi ce anume este diferit în această parte a corpului versus acolo unde nu am ajuns încă, poate în partea interioară a corpului. Deși, sigur, tot corpul se mișcă în fiecare postură și odată cu respirația se întâmplă ceva în tot corpul, pe tot circuitul. Dar n-am apucat să facem nicio mișcare fizică. Lasă respirația să se așeze și observă cum se simte respirația în partea din fața corpului, în zona sternului, zona pieptului, cum se simte respirația în spate, între spete, cum zicea bunica mea, între omoplați. Și vezi mai departe cum respirația coboară în zona abdominală și în partea din spate, în zona lumbară. Un inspir pe nas și un expir printre buze.
Deschide încet ochii și du ambele brațe sus, inspiră. Iar pe expir, palma ta stângă rămâne pe piciorul stâng și brațul drept merge pe spătarul scaunului. Te răsucești ușor spre partea ta dreaptă. Avem o răsucire deschisă, da? Merg spre partea mea dreaptă. Și respir în partea care se răsucește, partea mea stângă. Palma mea stângă, care e pe piciorul stâng, împinge ușor în picior și piciorul împinge în palmă, în așa fel încât să pot să mă răsucesc 1 milimetru mai mult. Nu e nevoie să fac o mișcare foarte amplă, foarte bruscă, nici să forțez, doar să avansez poate 1 milimetru, dacă se poate. Dacă nu se poate, rămân acolo unde am putut să fiu prezentă la început. Brațul drept se sprijină pe spătar, nu există tensiune în umărul meu drept. Privesc spre partea mea laterală dreaptă, dar respir cu toată atenția în partea mea stângă, partea laterală stângă. Rămân cu gâtul lung, nu e nevoie să privesc peste umărul meu drept. Și poate observ cu ocazia asta cum respirația mea se așează parcă între fiecare dintre coaste, în partea mea stângă. Continui să respir, fără să mă grăbesc, dimpotrivă, vreau să fac inspirul și expirul cât mai lente. Și să scad numărul de respirații dintr-un minut, frecvența respirațiilor într-un minut. Fac un inspir pe nas, iar când am expirat pe gură, m-am întors la centru. Ambele palme pe coapse. Din nou, spatele meu se sprijină. Primiți ajutorul pernei. Este atât de bine când aveți perna la spate și vă garantez că dacă o folosiți în timpul zilei cât stați pe scaun, o să simțiți o diferență uriașă. Puteți închide ochii sau ochii rămân deschiși și privirea neutră spre sol. Mergeți cu atenția în partea stângă, acolo unde am respirat. Și poate observați o diferență între partea voastră stângă și partea dreaptă, unde n-au ajuns încă. Facem inspirul pe nas și expirul printre buze. Din nou mergem cu ambele brațe sus, deschidem ochii, inspirăm sus. Expirăm și brațul meu drept merge pe piciorul meu drept. Brațul meu stâng se întinde și partea mea stângă se deschide. Fără să mă aplec foarte mult spre dreapta, stau aici. Brațul meu stâng nu se prăbușește peste ureche, nu am venit aici, ci păstrez distanța, păstrez spațiul între umăr și ureche. Păstrez brațul activ, cotul poate să fie îndoit și toată atenția mea în partea stângă din nou. De data asta avem o deschidere amplă aici și continuăm să respirăm. Parcă vedem cum între coaste se creează mai mult spațiu cu fiecare expir. Coborâm ușor brațul
Expirăm, ne întoarcem la centru. Ambele brațe sunt pe coapse. Din nou ne sprijinim cu spatele în întregime pe pernă. Gâtul rămâne lung. Și atenția mea este în partea stângă și în brațul meu stâng. O să simțiți în brațul stâng probabil o pulsație. Mușchiul a lucrat. Și atenția mea e în partea stângă a cutiei toracice, brațul meu stâng. Și putem să facem o comparație din nou. Partea stângă versus partea dreaptă. Fac inspirul pe nas. Expirul printre buze. Și deschid ușor ochii. Duc ambele brațe sus. Inspir. Pe expir, brațul meu drept merge pe piciorul drept. Brațul stâng merge pe spătar, pe spătarul scaunului și mă răsucesc spre partea mea stângă. Suntem în răsucire deschisă, la fel cum am pus și pe partea cealaltă. Și focusul meu este pe partea dreaptă. Privirea orientată spre stânga. Continui să respir aici profund, lent, relaxat. Palma mea dreaptă împinge în piciorul drept, piciorul împinge în palmă. Avem o ușoară rezistență acolo, fără însă să avem durere. Nici în genunchi, nici în braț nu avem durere. E o ușoară tensiune, suntem la granița dintre confort și efort. Depunem un mic efort, dar găsim și plăcere în postură. Facem inspirul pe nas, iar pe expir m-am întors la centru. Din nou rămân cu palmele pe coapse și merg cu atenția în partea dreaptă. Fac cutie toracice. La mine expirația asta își face tot timpul. Are tot timpul efect, probabil că încep să casc. Rămân aici fie cu ochii închiși, fie cu privirea spre sol, neutră, fără să cobor bărbia. Și observă ce anume se întâmplă acum și în partea dreaptă a corpului. Îți voie să menții spatele drept cu ajutorul pernei pe care o ai. Zona lombară împinge în pernă. Și fac inspirul pe nas. Și expirul printre buze. Deschid ochii dacă au fost închiși. Duc brațele sus, din nou inspir. Iar pe expir, brațul meu stâng coboară pe piciorul meu stâng, de fapt antebrațul pe coapsă și brațul meu drept se întinde. Creez spațiu în partea dreaptă a trunchiului. Brațul drept rămâne activ și la fel umărul meu nu coboară peste ureche. Mențin aici. Și respir în zona coastelor în partea dreaptă. Încerc să mențin trunchiul în același plan cu bazinul, fără să vin în față. Și continui să inspir și să expir. O să folosesc expirul pe gură, inspir. Și cu următorul expir m-am întors la centru.
Palmele pe coapse din nou. Merg cu atenția în partea dreaptă a corpului, a trunchiului și în brațul drept. Și încerc să observ dacă între partea dreaptă și partea stângă a corpului există în continuare o diferență. O asimetrie există cu siguranță, așa că nu căutați perfecțiunea. Observați respirația în ambele voastre părți laterale, în partea din fața cutiei toracice, dar și în partea din spate, de o parte și alta a coloanei vertebrale. Faceți inspirul pe nas și expirul printre buze și deschideți ochii. Mergem cu atenția și în partea inferioară a corpului, nu neglijăm nici picioarele, avem talpa stângă va rămâne în sol și piciorul meu drept o să fie susținut pe dedesubt cu ambele palme pe care le întrepătrund. Și o să inspir și o să întind piciorul meu drept și o să întind și vârful degetelor de la picioare și o să expir și să aduc piciorul la piept. O să întind pe inspir și o să expir spre piept. Întind, inspir aici. Expir și retrag spre piept. Cu ocazia asta apropii coapsa de corp și corpul de coapsă, trunchiul, și spatele meu se îndreaptă aici. Inspir, eliberez piciorul drept. Expir și îl aduc spre piept. Și de aici rămân cu piciorul, susțin genunchiul prin exterior, susțin talpa și o să aduc talpa deasupra genunchiului stâng. Talpa orientată spre tavan. Și susțin aici genunchiul drept pe dedesubt. Și o să fac în așa fel încât talpa mea să iasă un pic în afară, da? Să atârne. O să întrepătrund degetele de la mâini, degetele de la picioare. Și o să mențin aici postura. Nu menținem postura timp îndelungat dacă știu că sunt probleme cu șoldul drept, dacă a existat șold dislocat sau dacă osteoporoza ne supără și știm că șoldul este sensibil. Eliberăm postura, altfel putem rămâne aici. Menținem și spatele drept, cu ocazia asta eliberăm ușor talpa, aducem din nou talpa deasupra genunchiului, nu mai avem ieșită în afară, ducem brațele sus, inspirăm, iar pe expir ne aplicăm ușor către înainte. Inspirăm, ducem brațele sus. Expirăm, ne aplicăm ușor către înainte, cu brațele întinse. Inspiră sus. Expiră, coboară ușor. Inspirăm sus din nou. Și expirăm, coborăm.
ultima dată mergem sus pe inspir. Iar pe expir nu ne mai aplecăm, coborâm doar palmele pe genunchi, respectiv pe talpă. Susține genunchiul, susține talpa și eliberează talpa dreaptă în sol. Schimbăm. Aceea secvență cu piciorul stâng. Întâi susținem pe dedesubt piciorul și apoi începem să întindem pe inspir, să aducem la piept pe expir. Reglați postura în scaun. La mine a fost nevoie să vin puțin mai în față. Inspirăm, întindem. Expirăm, aducem spre piept. Inspiră și întinde. Și expiră spre piept. Inspirăm, întindem. Expirăm, mergem spre piept. Încă o dată întindem. Expirăm, venim cu genunchiul la piept și de aici susține genunchiul prin exterior, susține talpa și aduci glezna deasupra genunchiului, lași talpa în exterior. Prinzi aici degetele de la picioare, întrepătrunzi degetele de la mâini și palma mea stângă este pe genunchiul meu stâng și aplic o presiune ușoară aici în genunchi. Ușor, foarte ușor. La fel, valabil și pentru șoldul stâng. Probleme, dislocări sau osteoporoza care ne dă bătăi de cap. Nu menținem postura mult. Altfel rămânem aici. Eliberăm ușor degetele, în primul rând, degetele de la picioare. Susținem, de fapt nu susținem, stați că mai avem ceva, memoria deja, materia cenușie începe să se micșoreze. Merg sus cu brațele, inspir, iar pe expir mă plec către înainte. Inspir, merg sus. Mă alungesc aici, expir și cobor tot cu spatele drept, mă plec. Inspir, sus. Și expir, cobor. Inspirăm sus. Expirăm, coborăm. Și ultima dată mergem sus pe inspir. Expirăm și coborâm din nou. De data asta coborâm brațele, susținem talpa, susținem genunchiul și eliberăm talpa stângă în sol. Rămânem cu palmele pe coapse. Putem închide ochii, putem menține ochii deschiși, privirea neutră spre sol. Mergeți cu atenția spre șolduri, spre genunchi, spre glezne, spre tălpi. Și amintiți-vă de unde am început să lucrăm, din zona umerilor și unde am ajuns, ce am fost și ce am ajuns. Am început să lucrăm cu o părticică din corp și treptat am parcurs aproape toate articulațiile mari din corp, într-un mod sigur, fără să punem corpul în pericol. Facem un inspir pe nas și un expir printre buze.
și putem deschide ochii. Dacă ați avut și voi ca mine suport sub tălpi, puteți îndepărta suportul. Și treptat veniți spre marginea scaunului, vă îndepărtați de pernă. Angajați musculatura coapselor, gambele și vă ridicați ușor, foarte ușor. Cu toată responsabilitatea și cu toată răbdarea. O să eliberăm perna de pe scaun și vom aduce scaunul în laterala noastră. Pătarul către noi. Deocamdată. Aici. O să fim în picioare. O să ducem brațul drept sus pe inspir. Iar pe expir o să ne aplicăm spre partea noastră stângă mai mult decât am făcut-o cât am stat pe scaun. Sprijină palma pe spătar. Și rămâi aici. Și respiră în partea dreaptă. Inspir, iar pe expir, palma mea dreaptă vine în dreptul pieptului. Jumătate de rugăciune, da? Palma mea stângă rămâne sprijin pe spătar. Talpa mea stângă rămâne în sol. Piciorul meu drept vine spre piept. Mențin privirea în punct fix și mă sprijin de scaun cu toată încrederea. Piciorul meu stâng este ușor flexat, genunchiul meu este ușor flexat. Protejez genunchiul. Menține coapsa dreaptă activă. Rămâi cu palma dreaptă în dreptul sternului. Și coboară ușor talpa sub genunchi. Sub genunchi, nu pe genunchi. Nu pe genunchi, nu pe gleznă. Stăm aici într-un copac susținut. Talpa mea stângă este deschisă în sol. Genunchiul meu stâng este ușor flexat, ușor, ușor, ușor. Șoldul meu drept este deschis. Mențin privirea în punct fix. Și mă înalț mai mult. Împing mai mult în talpa mea stângă și nu las trunchiul să se prăbușească aici. Vreau să mă înalț și să deschid șoldul drept. Duc brațul meu drept sus pe inspir. Expir, mă întorc cu brațul prin lateral, tot în dreptul sternului. Inspir, merg sus. Expir, cobor prin lateral, palma în dreptul sternului. Inspir, sus. Expir și cobor prin lateral, palma se întoarce în dreptul sternului. Piciorul stâng e activ, vreau să lucrez mușchii piciorului stâng. Inspirăm sus. Expirăm, coborâm prin lateral. Ultima dată, merg sus pe inspir. Și cobor prin lateral pe expir, palma în dreptul sternului. Genunchiul meu vine la centru și apoi talpa se eliberează în sol. Brațul se eliberează și el. Rămân câteva momente aici, ambele tălpi deschise la nivelul șoldurilor. Și când spun că genunchii sunt flexați, îmi pare rău că sunt în negru și nu se vede foarte bine, dar cred că vedeți diferența între postura mea aici, am genunchii blocați, și postura mea aici, genunchii mei sunt ușor îndoiți, ușor, foarte ușor îndoiți. Rămâneți cu ambele tălpi în sol
Observați talpa stângă, cea pe care ne-am sprijinit, șoldul drept, cel pe care l-am deschis, partea dreaptă a trunchiului, cea cu care am lucrat cu brațul. Și când ați încheiat introspecția, cu condiția să fiți în deplină siguranță și să aveți stabilitate totală, schimbați scaunul, îl ducem în partea dreaptă. La fel, spătarul cu spatele. Mă sprijin cu brațul meu drept de spătar. Deschid tălpile un pic mai mult de bazin, duc brațul stâng sus, pe inspir. Iar pe expir mă plec din nou spre partea mea dreaptă. De data asta mă sprijin cu palma în scaun și deschid partea stângă a trunchiului. Nu blochez respirația aici, dimpotrivă aduc mai mult aer, mai mult spațiu între coaste. Inspir. Pe expir mă întorc la centru și palma mea stângă vine în dreptul sternului. Apropii tălpile mai mult. Rămân cu talpa dreaptă în sol și piciorul meu stâng vine spre piept. Și mențin aici cu ajutorul musculaturii pe care o am activă, musculatura piciorului meu stâng, coapsa mea stângă e activă aici. Piciorul meu drept este cu genunchiul ușor flexat, cum vă explicam mai devreme, și mențin. Menține. Deschide ușor, șoldul stâng și coboară talpa sub genunchi. Du palma stângă sus, inspiră. Expiră prin lateral, cobor și m-am întors tot în dreptul sternului. Expir printre buze. Inspir și urc. Expir, cobor prin lateral. Inspir, urc. Expir și cobor prin lateral. Mă întorc cu palma în dreptul sternului. Inspir și urc. Expir și cobor prin lateral. În dreptul sternului rămân aici. Și treptat vin cu genunchiul la centru, mă întorc cu genunchiul spre piept și de aici cobor controlat talpa stângă în sol. Eliberez și brațul stâng, deschid și palma stângă și palma dreaptă. Am tălpile deschise la nivelul șoldurilor. Și rămân aici fie cu ochii închiși, fie privirea neutră spre sol. Fac inspirul pe nas, expirul printre buze și deschid ochii. Din nou mă reacomodez cu spațiul, îmi recapăt stabilitatea pe ambele tălpi și când mă simt în siguranță totală, m-am întors cu totul spre spătar, spre scaun și ambele mele palme sunt sprijinite pe scaun. Și de aici o să mă aplec ușor și o să întind piciorul meu drept. Talpa mea dreaptă o să fie flexată spre sol. Și o să cobor. Același lucru. Mă aplec spre scaun, întind piciorul meu stâng. Talpa este flexată, adică
Degetele privesc spre sol. Și cobor ușor. Din nou, mă plec și întind piciorul. De data asta întind vârful degetelor. Piciorul de sprijin e ușor îndoit. Nu testați limitele genunchilor. Nu cu mine. Și coborâm talpa în sol. Încă o dată mă plec și piciorul meu stâng se întinde. De data asta întind vârful degetelor. Genunchiul meu drept este ușor îndoit. Și din nou cobor talpa stângă în sol. Ultimul set. Merg cu piciorul drept în spate și întind. Stau aici. 3 respirații. 2 respirații. O respirație și am coborât ușor talpa dreaptă în sol. Încă o dată mă plec și întind piciorul stâng. Genunchiul drept este îndoit. Stau 3 respirații. O respirație. O respirație și m-am întors cu talpa în sol. Mă apropii mai mult de scaun. Rămân cu ambele palme pe spătar. Inspir și deschid pieptul aici. Expir și rotunjesc, retrag hârtia în piept. Ce am făcut mai devreme, dar sprijin pe spătar. Inspir și deschid pieptul. Expir și rotunjesc. Inspir și deschid pieptul. Expir și rotunjesc în 2 ușor și genunchii. Inspirăm și am deschis pieptul. Expirăm în 2 ușor genunchii, rotunjesc spatele. Inspirăm, deschidem pieptul. Expirăm, rotunjim ușor și îndoim genunchii. Ultima dată. Deschide pieptul. Inspiră și expiră în 2 ușor. Inspiri și deschizi ușor. Expir și eliberezi. Rămâi cu palmele sprijin pe spătarul scaunului. Închide ochii. Încearcă să-ți observi corpul din vârful degetelor de la picioare până în creștetul capului, din creștetul capului până în tălpi. Un inspir pe nas și un expir printre buze. Deschide încet ochii. Reechilibrează-te, reacomodează-te cu spațiul în care te afli. Asigură-te că nu există amețeală sau un alt disconfort. Și după ce toți parametrii de siguranță sunt garantați, o să întoarcem scaunul cu fața spre noi și o să ne pregătim de postura finală, pe care am mai făcut-o pe vremuri, când aveam clasele de restorativ joi seara. Cum arată? Vom avea scaunul cu fața spre noi, o pătură pe care o așezăm pe scaun. Iar restul accesoriilor putem să punem pe saltea. Putem să avem pernița în primul rând și putem să avem încă o pătură care să ne sprijine spatele.
Așa, stați ca să puteți să vedeți. Hop, scuzați pentru tehnicalități. Bun, atenție cum ne așezăm, mai ales dacă tensiunea e mică, nu ne așezăm brusc și nici nu ne ridicăm brusc. Cum arată postura? Postura arată în felul acesta. Capul meu o să se sprijine pe pernă. Gambele mele o să se sprijine cu totul pe scaun. Voi fi aici. Am pătura care îmi protejează spatele și contactul cu solul nu este direct. Vă ajustați voi dacă mai e nevoie de scaunul. Eu, de exemplu, trebuie să dau puțin mai în față pentru că altfel mi-atârnă gambele în aer. Și vreau să am sprijin total aici. Ideal ar fi să am sprijin și pătura să-mi susțină și încheieturile, și spatele, și bumerii. Și dacă vă e frig, bineînțeles, recomand să aveți șosete, puteți să vă înveliți. Vă asigurați că nu se prăbușesc picioarele. Dacă vă ia somnul și băcați picioarele de aici, nu o să fie bine. Așa că faceți toate ajustările în așa fel încât să aveți suport total. Faceți ultimele reglaje. Asigurați-vă atmosfera din punct de vedere lumină, aer, temperatură în cameră. Și pregătiți-vă pentru cele câteva minute de relaxare. Sunt șanse să vă ia somnul. Tocmai de aceea, la final, o să vă rog să îmi spuneți dacă ați revenit sau nu ați revenit. Și dacă n-ați revenit, nu o să vă las fără să știu de soarta voastră. E important să știu că cineva v-a preluat și că vă mută în pat. Faceți ultima verificare a posturii, vedeți dacă picioarele sunt susținute suficient. Aveți grijă să nu vi se prăbușească în lateral capul. Dacă adormiți, gândiți-vă în permanență la scenariul în care ați adormit. Să fiți în siguranță. Închideți ochii. Și începeți să respirați cât mai lent, cu toată atenția voastră în zona abdomenului. Vă imaginați că aveți un focus total pe abdomen și pe felul în care el se mișcă, urcă și coboară. Odată cu inspirul, respectiv expirul.
Urmăriți această mișcare și încercați să o faceți mai lent. Cu următoarea voastră respirație vreți să faceți mai lent, mai lent. Mișcarea abdomenului. Și imaginați-vă că este abdomenul unui bebeluș al vostru, al nostru. Și observați cât de lent se mișcă. Și cât de mult aer aduceți în abdomen pe inspir. Și cât de mult aer eliberați în abdomen pe expir. Și odată cu expirul vostru, zona lombară se lipește parcă mai mult de sol sau de pătura pe care o aveți ca suprafață intermediară. Buricul este și mai greu, și mai greu și parcă se topește spre coloana vertebrală pe expir. Aveți pe inspir abdomenul care urcă, vrea să se unească cu tavanul și coboară, vrea să se unească cu șira spinării. Abdomenul urcă pe inspir, coboară pe expir. Și din zona aceasta a abdomenului, toată respirația voastră coboară mai departe spre tălpi. Respirația voastră este lentă. Vă imaginați ca pe curgerea unui râu, dacă vreți. Și expirul, în mod special, duce mai departe fluxul spre tălpi. Și gambele voastre sunt grele. Se sprijină pe pătură și pătura se sprijină pe scaun. Și toată respirația voastră, odată cu expirul mai ales, curge spre tălpi. Pornește din zona abdomenului și coboară spre tălpi. Pe inspir, abdomenul se umflă, pe expir, abdomenul se desumflă și odată cu expirul, respirația coboară spre tălpi. Expirul vostru este curgerea lină a unui râu. Ca un flux care vă mângâie corpul. Inspir, abdomenul se umflă, abdomenul e practic centrul de unde pornește respirația, pe expir, abdomenul coboară și în același timp respirația coboară spre tălpi. Este cursul unui râu care se bifurcă. Abdomenul se umflă pe inspir, se desumflă pe expir și coboară spre tălpi.
Încă o dată, abdomenul se umflă pe inspir. Se golește pe expir și respirația coboară spre tălpi și rămâni cu atenția pe tălpi. Respirația mea se oprește în tălpi. Și fiecare inspir și expir masează tălpile. Sunt niște furnicături pe care le simt cu fiecare inspir și fiecare expir și îmi las tălpile să fie masate. Doar puterea respirației. Și din tălpi, atenția mea merge spre degetul mic de la talpa dreaptă. Spre degetul inelar de la talpa dreaptă. Spre degetul mijlociu de la talpa dreaptă. Cel de-al doilea deget de la talpa dreaptă. Și degetul meu mare de la talpa dreaptă. Îmi văd talpa dreaptă ca și cum ar fi o rădăcină a unui copac. Și rădăcina aceasta este invadată de fluxul respirației. Continui cu atenția spre degetul mare de la talpa mea stângă. Cel de-al doilea deget de la talpa mea stângă. Degetul meu mijlociu de la talpa stângă. Degetul meu inelar de la talpa stângă. Și degetul meu mic de la talpa stângă. Toată talpa mea stângă, cu toate cele 5 degete, sunt invadate de fluxul respirației mele. Și avem și aici rădăcinile copacului prin talpa mea stângă. Mergeți cu atenția de la degetul mic de la talpa stângă la degetul mic de la talpa dreaptă. Și relaxați stâlpile, relaxați gambele. Începeți să reveniți cu atenția în zona abdomenului și să observați urcușul și coborâșul, suișul și coborâșul abdomenului, felul în care inspirul și expirul mișcă abdomenul. Observați cum respirația se întâmplă și în partea superioară a trunchiului, nu doar în partea inferioară a corpului. Faceți un inspir profund pe nas, lăsați aerul să urce din zona buricului spre creștetul capului și un expir printre buze, lăsați aerul să coboare din creștetul capului până în tălpi. Din nou faceți un inspir și lăsați aerul să coboare, să urce din zona buricului spre creștetul capului, să coboare pe expir din creștetul capului spre tălpi.
Și ultima dată, lăsați inspirul să aducă aerul din zona buricului spre creștetul capului și expirul să coboare aerul din creștetul capului spre tălpi. Fără să vă grăbiți, să părăsiți această stare, doar vă mișcați ușor degetele de la mâini. Și cu răbdare, aproape în reluare, aduceți genunchii spre piept. Și de aici vă răsuciți spre partea voastră preferată, partea dreaptă sau partea stângă. Rămâneți cu corpul orientat spre acea laterală pe care ați ales-o. Mai faceți o ultimă scanare a corpului din creștetul capului până în tălpi, din tălpi până în creștetul capului. Și vă ajutați de palmă pe care o aveți deasupra să veniți în șezut. Vă alegeți cum vreți voi să încheiați. Puteți să fiți cu fața spre mine, cu fața spre scaun, puteți să aveți picioarele întinse, puteți să aveți perna sub șezut. Duceți brațele sus, pe inspir, uniți palmele și coborâți pe expir în dreptul inimii. Și când vă simțiți pregătite mai ales, puteți deschide ochii. Și vă mulțumesc pentru practică, să vă fie de bine, de folos, mai ales pentru un somn ușor.